din, pentru ca Republica Moldova să aibă același destin ca și România. Pentru ca Republica Moldova poate să facă parte la un moment dat din spațiul românesc. Să fim o țară, așa cum a fost odată, să avem o țară, o lege și un drept, așa se exprimă, de exemplu, domnul Mihai Chimu, președintele Partidului Liberal, de care fac parte. O singură țară, un singur lege, o singură lege. Dincolo de interferențele culturale care sunt peste tot în Europa, noi am putea face, cred, mai mult cu toții pentru ca România să păstreze rolul de ancoră, cel puțin, în ceea ce privește Moldova, ca Moldova să nu o ia cumva pe o cale greșită. O ancoră permanentă, stabilă și care să asigure, inclusiv financiar, rezistența, aș spune deocamdată, Republicii Moldova, până când vom reuși să ne punem pe picioare și să recuperăm din ceea ce dumneavoastră s-a recuperat în ultimii 25 de ani.